Absolvenții claselor a 8-a sunt nerăbdători să intre într-o nouă etapă a vieților școlare, aceea de liceeni. Vor schimba școala, vor schimba colegii și profesorii și vor avea de făcut probabil prima lor alegere serioasă, liceul pe care îl vor frecventa în următorii 4 ani. Împreună cu părinții lor și asistați de diriginți, elevii au la dispoziție 5 zile pentru a depune dosarul pentru înscrierea la liceu. În perioada 3-7 iulie, absolvenții clasei a 8-a și părinții acestora, asistați de diriginți, pot completa opțiunile din fișele de înscriere pentru admiterea la liceu. La fel vor proceda și elevii clasei a 8-a care doresc să fie admiși în licee din alt județ. În școlile din Sălaj sunt disponibile pentru anul școlar 2019-2020 58 de clase la liceu și 22 de clase la profesională, ceea ce se traduce în aproape 1700 de locuri în ciclul liceal, respectiv aproape 600 în învățământul profesional. Potrivit metodologiei Ministerului Educației Naționale, media de admitere pe baza căreia se realizează înscrierea în clasa a 9-a de liceu a absolvenților învățământului gimnazial se calculează ca medie ponderată între media generală la evaluarea națională susținută de absolvenții clasei a 8-a, care are o pondere de 80%, și media generală de absolvire a claselor 5-8, care are o pondere de 20% în calculul mediei de admitere. Repartizarea computerizată în învățământul liceal de stat se va face în 12 iulie.